La mașina asta cu cutia automată, accelerează un pic, accelerează un pic. Ți se pare că e viteză prea mare? Accelerează un pic. Hai. La mașina asta cu cutia automată este mult mai ușor. De ce? Uite, tu acum conduci, te gândești la drum, știi că nu mai trebuie să schimbă viteză, știi că nu mai trebuie să calci un ambreiaj. Dacă vrei să oprești, pui frână ușor, vrei să accelerezi. Tu accelerează un pic. Mergem înainte. La 5, la 6 secunde te uiți în oglindă, Cristina, să știi dacă ai mașina în spate, da? Nu te uita tot, te-ai uitat foarte mult în oglindă, uite-te un pic, atât. Și privirea către înainte. Deci nu te uiți foarte și rămâi cu privirea în oglindă. Te-ai uitat în oglindă, după care privirea înainte. Tu trebuie să știi dacă mașina din spate te depășește, dacă mașina din spate, nu știu, are vreo problemă și așa mai departe. Cum e pe automată, că ai trecut pe automată? E bine? Foarte bine. Ești mai mulțumit așa? Da. Mai liniștită. Mai liniștită. Nu mai stai să schimbi viteza, nu mai stai să calci ambreiajul, aoleu, moare la plecare din rampă, accelerează un pic. Hai, încă un pic și mergem mai departe. Atenție la semafor. Este culoarea roșie. Du-te încet pe frână acum. Stai mai lângă axul drumului un pic și du-te aproape de semafor. Poate între timp să schimbă. Poate. S-a schimbat. Accelerează ușor și la primul giratorul părăsim sensul pe prima ieșire. Hai, accelerează un pic. Fiind hibridă mașina, trebuie să-i dai un pic de durație mai mare. Da?